Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată, ca de obicei, să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 16 și 22 februarie. Așa că această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec. Vă aduc aminte că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Desigur, nu uitați, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru. Luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Ascultați, desigur, aceste mesaje cu deschidere, dar nu uitați să rămâneți ancorați în voi înșivă, păstrându-vă libertatea de a alege, astfel încât aceste mesaje să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină cu adevărat. Înainte de a începe lectura pentru voi, dragilor din Zodia Berbec, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată, eu vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că acest canal vă aduce claritate, ghidare sau liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like. Trebuie precizat, desigur, atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, fiind necesară decât dorința dumneavoastră. Și haideți să începem această nouă lectură și să întrebăm cărțile ce este important de știut pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna 16-22 februarie. Să vedem. Dragii mei dragi, se pare că, nu știu, ori unii se pregătesc să plece în vreo călătorie, ori fizică mă refer, sau poate o călătorie spirituală a sufletului. Cert este că poate fi o călătorie peste o apă. Este un loc unde voi poate v-ați dorit foarte mult să ajungeți sau că vorbim chiar și de o călătorie fizică, da? Poate într-un loc de cult, poate într-un loc de pelerinaj, într-un loc spiritual, unde voi v-ați dorit foarte mult să ajungeți. De asemenea, aș spune că sunteți dornici să găsiți niște răspunsuri. Sunteți dornici să vi se răspundă la anumite întrebări. Cumva această călătorie este despre acest lucru. Indiferent că ea este, poate, nu neapărat într-un loc spiritual, se pune accent, este adevărat, pe această parte, pe un loc mitic, pe un loc în care aveți nevoie să primiți niște răspunsuri. Este cumva, să zic așa, un sfat pe care voi vreți să-l primiți. Aceste cărți vin de asemenea și cu mesajul de a nu uita, cum să spun eu, a nu uita de înțelepciune, de a aborda totuși lucrurile cât mai înțelept posibil și a lua în calcul și a spune mereu întrebarea, desigur că nimic nu este sigur. Da? Deci, indiferent de ce răspunsuri veți primi, acționați cu înțelepciune, pentru că doar așa vă puteți rezolva, nu știu, anumite probleme pe care voi le-ați putea avea. Cert este că, mie asta îmi spun cărțile, că este o călătorie undeva peste o apă sau lângă o apă, dar în general peste o apă. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în săptămâna
16-23 februarie. Posibil această călătorie să creeze un pic de conflict în interiorul vostru. Tocmai de aceea vi se cere înțelepciune. Și luați, așa cum vă spun de-al minteri și la lectura mea, în permanență atunci când apare cea mai mică nedumerire, căutați informații, dragilor. Nu le luați ca pe ceva care musai așa trebuie să fie. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Să vedem. Da, și se vede că avem și Marele Preot aici. Încă o dată conexiunea asta spirituală cu ceva mai presus de noi. Bun, haideți să luăm cu începutul. Asul de bâte. Asul de bâte pe poziția situației actuale îmi vorbește de o șansă nouă. În general, Asul de bâte este o carte pozitivă, este o carte cu o energie pozitivă, îmi vorbește de un pas important, un pas în care tu ai încredere, e ca și cum tu te hotărăști, vreau să fac eu acest pas, primul pas, aveți mai multă încredere în instinctul vostru, în intuiția voastră și eu spune că această săptămână va fi un moment cheie. Un moment cheie mai ales pe partea profesională și chiar pe partea bănească, de ce nu? O săptămână în care în sfârșit treceți la acțiune, poate printr-o idee foarte bună, poate descoperiți că aveți potențial și îl veți exploata la maxim, poate că aveți o viziune cu totul și cu totul nouă pe plan profesional foarte promițătoare sau vine ceva nou pozitiv pentru voi pe planul acesta al muncii. De asemenea, puteți încasa niște bănuți. Este de asemenea o energie tare bună pentru a încasa bănuți. Cumva lucrurile încep ușor, ușor să vină către voi, să vină în favoarea voastră. De asemenea, dacă s-a avut ceva probleme au fost ceva probleme în relația sentimentală, acest as de bâte îmi anunță o etapă bună, o etapă în care există înțelegere, în care există pasiune și chiar și pentru cei singurei, dacă de exemplu până acum ați iubit pe cineva în secret, ați admirat pe cineva în secret, cumva este momentul oportun să faceți primul pas și să arătați sentimentele pe care voi le aveți vis-a-vis de cealaltă persoană. Dacă nu, trebuie să vă spun că se anunță o întâlnire, aș spune chiar iminentă, între voi și o altă persoană care pur și simplu, de care veți fi atrași iremediabil, cel puțin din punct de vedere fizic. Ce nu prea este în favoarea voastră, un 5 de spade, și este firesc să nu prea fie în favoarea voastră, încercați în această săptămână să evitați acele conflicte, mare atenție, acele conflicte care sunt făcute folosind înșelăciunea, din răzbunare, din persoanele care în general poate ați simțit că v-au trădat. Nu vă angajați în aceste lupte, în aceste conflicte, în aceste bătălii. De ce? Pentru că nici voi nu veți avea absolut nimic de câștigat, cum de-al minteri trebuie să vă spun că nici celelalte persoane sau cealaltă persoană nu va avea nimic de câștigat, dar important este ceea ce e bun pentru voi și ce trebuie ca voi cumva să evitați. Ca să vă dau un mic indiciu, aș spune că sunt una sau mai multe persoane în care voi aveți încredere și pe care poate niciodată nu le-ai fi putut suspecta de un atac așa pe la spate. Da? Posibil să fie cineva ori corupt, ori gelos, ori invidios. Asta poate să apară cam pe toate aspectele vieții. Aici voi trebuie să analizați, să vedeți. Pot apărea la locul de muncă, da, prin tensiuni pe nedrept, prin acuzații pe nedrept, poate pe un post,
poate de a obține, nu știu, o mai bună imagine la șef, vă atacă pe voi. Dacă vorbim așa și ieșim un pic din aria asta profesională, aș spune șansele în această săptămână să cheltuiți așa nemăsurat nu vă aduc foarte multe foloase. Deci nu cheltuiți fără folos. Trebuie să fiți un pic mai atenți și dacă v-ați gândit cumva să vindeți ceva care poate nu v-a folosit, ar fi bine totuși să nu vă grăbiți. Cum de-al minteri și pe partea asta amoroasă pot apărea dezacorduri, conflicte inevitabile. Dacă vorbim de persoane, acum știți cum e, că în pereche energia într-adevăr este foarte bună, situația voastră actuală se prezintă destul de bine. E posibil să vină aceste persoane care au ori un soi de invidie, ori de gelozie. Nu este neapărat să fie între voi ca și relație. Da? Să vină cumva din exterior și să vă dezarmeze, e ca și cum mai zice vorba românului, îți bag mortul în casă, da? Sau bagă bățul așa prin gardă. Așa că asta ar trebui să le evitați. Ce este în schimb în favoarea voastră, și aici este într-adevăr chiar foarte bine, într-adevăr îmi apare ceva, cum să spună, care deja se află în desfășurare și care implică, culmea, o călătorie de pe ape, o călătorie ori de la distanță, ori o informație care pentru voi este foarte benefică și care vă va ajuta să dețineți oarecum controlul unei anumite situații. Se pare că nu vă veți da înapoi, se verifică faptul că sunteți energici, că vreți să acționați și lucrul ăsta, acest efort pentru a îmbunătăți o anumită situație se va vedea și chiar va fi benefic pentru voi. Se pune accentul foarte mult pe călătorii pe motive profesionale și chiar dacă poate nu se vor vedea imediat rezultatele, lucrurile merg în direcția bună. Cum de-al minteri, nu. Dacă mergem bine cu munca, mergem bine și cu bănuții. Deci încet, încet lucrurile parcă se mai limpezesc și ieșiți, dragii mei din Berbec, din această nebuloasă cu care v-ați confruntat în ultima perioadă. Așa cum poate mulți dintre voi m-ați urmărit până acum la lectura pentru luna februarie, chiar pe 17 februarie avem această eclipsă de soare care aduce o resetare karmică, de care va trebui să țineți cont. Ce înseamnă asta? Chiar dacă ea nu se vede, această resetare karmică nu se vede imediat, de fapt, cum să spun eu, în general, eclipsele nu cer o acțiune imediată, dar pregătesc terenul pentru o schimbare de direcție. Asta pentru simplu fapt că am vorbit de acest 3 de bâte și de ideea că lucrurile încep să se miște chiar dacă nu se văd rezultate imediate. Ce ar mai fi de spus? Ce puteți voi controla? Exact ce vă spuneam, avem un 5 de bâte, puteți controla ce este de fapt în defavoarea voastră, puteți controla acest 5 de bâte care reprezintă conflictul. Conflictul în care, aici poate să fie și un, cum să spun eu, un indiciu. În momentul în care cineva te provoacă și îți spune, eu am dreptate, dar el are un, cum să spun eu, un motiv bine întemeiat de ce vrea să-și impună punctul de vedere. Încercați să nu participați la ele. Încercați pentru... Știi cum e? Sunteți pe ultima 100 de metri. Și știu că mulți dintre voi în ultima perioadă, cel puțin de la începutul anului, poate ați avut o perioadă destul de agitată în care vi s-a cerut foarte multă răbdare. Mai este puțin. Nu răspundeți la aceste provocări. Stă în puterea voastră, e un lucru pe care voi îl puteți controla. Voi continuați, cel puțin pe plan profesional, să vă faceți treaba bine, chiar dacă alții pot juca murdar.
chiar dacă poate sunteți într-o competiție, să zicem, pentru un job sau pentru un post sau pentru a reuși ceva, voi faceți-vă treaba așa cum știți voi cel mai bine, pentru că dacă aveți ceea ce vă trebuie, indiferent cum, acel job îl veți obține sau acel lucru îl puteți obține. Bine ar fi în această săptămână, nu știu, pe partea asta a bănuților, așa cum bine am văzut, stă în puterea voastră, voi dețineți controlul, cum să spun eu, dacă mai faceți investiții, dacă faceți alte cheltuieli, indicat ar fi să, chiar dacă nu puteți plăti tot în această perioadă, totuși aveți capacitatea să vă organizați. Sunteți din această zodia Berbecului, nu? Care se organizează. Asta este caracteristica principală a unui berbec, să fie organizat, să fie bine structurat și, desigur, să-și facă strategii. Ce ar mai fi de spus? Eu aș mai spune că, la fel și pe partea amoroasă, conflictele nu vin neapărat de la voi și de la perechea voastră, mai ales în relații. Vin din cauza altor persoane, așa că păstrați-vă calmul. Cum, de-al minteri, chiar și cei singuri pot descoperi în această săptămână că nu sunteți singurii interesați de aceeași persoană. Dar nu intrați în conflict, pentru că dacă știți cum e, ce e bun și e pus deoparte pentru fiecare și dacă un lucru este sau o persoană este să fie pentru voi, cu siguranță lucrul ăsta se va întâmpla. Probabil că ați face mai mult rău dacă ați intra, pentru cei singuri mă refer, în conflict cu cea de-a celălalt sau cealaltă competitoare a voastră pe plan amoros. În schimb, ce nu puteți voi controla, și aici este într-adevăr foarte interesant, avem zodia Taur, poate asta vă spune ceva, avem Marele Preot. Ce nu puteți voi controla, că lucrurile, indiferent ce s-ar întâmpla, se vor face corect sau se va cere corectitudine. Există, de asemenea, în afară de faptul că există o anumită determinare, o mare voință, cumva trebuie să fiți atenți la valorile voastre. La valorile voastre, la valori atât spirituale cât și sociale, de ce nu, și trebuie să vă spun că sunteți ajutați să găsiți soluții prin propriile voastre puteri sau chiar și cu ajutorul altora, dar ce este cel mai important și ce ne spune Marele Preot este faptul că ceea ce se întâmplă acum face parte, într-un fel sau altul, poate chiar din destinul vostru. Chiar dacă voi de multe ori nu înțelegeți de ce se întâmplă, care sunt cauzele, care sunt motivele, este ceva, cumva, acea forță superioară pe care am văzut-o chiar și în cărțile de oracol ale sirenelor, acea forță superioară, acea forță celestială care cumva încearcă să te sprijine, încearcă să te facă să nu te lași și să te păstrezi la fel de organizat, la fel de bine structurat ca și până acum și să-ți păstrezi, desigur, încă un pic răbdarea. Asta îmi spune că, poate, nu știu, în domeniul ăsta profesional, o întâlnire inopinantă cu vreun profesor, cu vreun mentor, de care tu chiar aveai nevoie în momentul respectiv, te poate ajuta. Te poate ajuta și poți colabora cu această persoană, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Taur, dar te va ajuta să te organizezi mai bine, să ai rezultate mai bune, cum am mai spus și bine am văzut cu asul de bâte, mai ales pe plan profesional. De asemenea, dacă vorbim pe partea financiară, acest Mare Preot te îndeamnă să fii cu picioarele pe pământ, te îndeamnă ca atunci când nu-ți poți administra anumite situații financiare, nu ezita, caută un profesionist sau caută pe cineva care într-adevăr te poate sprijini și îți poate da sfaturi bune. Este adevărat,
vine și cu un mic avertisment, nu este săptămâna cea mai bună să vă asumați riscuri inutile. Ce ar mai fi un sfat, desigur, poate și pentru partea asta sentimentală, încercați în această săptămână pentru a evita, cum bine vedem, aceste conflicte, încearcă să te pui poate și în pantofii celuilalt. Nu este o săptămână în care să luați decizii de-astea bruște, gata, ne certăm, ne divorțăm, da? Deci este, cum să spun eu, este o săptămână în care încă un pic mai trebuie, știu că v-a săturat mulți dintre voi, încă un pic mai trebuie să aveți răbdare, mai ales, așa cum am mai spus, și cu eclipsa asta de soare, care va marca întreaga săptămână și poate imediat perioada după, apare această resetare karmică în care chiar și cu marele preot aici e posibil să-ți apară omul potrivit la locul potrivit când nu te aștepți, când te aștepți mai puțin. Haideți să vedem acum și ce ne spun, ce mesaj au îngerii pentru voi, dragii mei din Berbec. Un mesaj, te rog, pentru dragii și dragile mele din Berbec în săptămâna 16, 20 și... Sunt multe, mai încercăm. 16-22 februarie. Un mesaj pentru dragii mei din... 3. Haide să le parcurgem repede. Și îl avem așa, mesajul lui Pahaliah. Pahaliah te poate ajuta cu discuțiile sau cu conversațiile, mai bine zis, care au un anumit grad de dificultate. E posibil să îți iasă în cale cineva pe care l-ai tot evitat sau ai tot evitat-o în ultima perioadă. Și e un fel de sprijin, e ca și cum te-ar ajuta să-ți vină vorbele, să ai cuvintele la tine în momentul întâlnirii cu acest personaj care se pare voi l-ați evitat foarte mult. Dar cumva acest, cum am mai spus, resetare karmică, nimic neîntâmplător. Și vă poate ajuta să vă vină, să nu vă blocați, să nu vă enervați și totuși să puteți să aveți o comunicare care aparent era destul de dificilă. Avem de asemenea și pe Sitael, poți să spui adevărul în fiecare zi? Este o întrebare. Încearcă să faci un exercițiu spunând adevărul. Acum voi știți de ce Sitael a venit cu această întrebare retorică de alminteri, dar la care numai voi puteți să vă răspundeți în intimitatea voastră personală. Îl avem de asemenea mesajul lui Poiel. Trezește intenția în inima ta, păstrează dorințele pe frontispiciu în mintea ta. Adică intenție, dorința de fapt fără intenție rămâne cumva decât la stadiul de dorință și nimic mai mult. Este un demn de fapt cumva de acțiune, ceea ce am văzut de fapt și în întreaga lectură. Și bineînțeles avem pe Daniel, profetul Daniel, care spune ai o decizie de luat, cântărește bine opțiunile împreună cu Daniel pentru a găsi calea. Este interesant și ați putea să căutați chiar pe Google să vedeți ce spune Daniel. Și aici posibil să vă poată ajuta în luarea unei decizii. Nu pierdeți nimic să încercați. Pentru că aici avem cântărește bine opțiunile împreună cu Daniel. Deci există acolo ceva care vă poate ajuta cu siguranță. Bun, dragii mei, acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper că aceste lecturi v-au adus ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții voastre. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați, dragilor, zburați înalt
suflete frumoase și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.